Bună ziua și bine ați venit pe canalul meu. Vă aștept cu mare drag să vă abonați în număr cât mai mare acestui canal și sper din suflet să și rezonați cu mesajele pe care vi le voi transmite. Voi face o etalare de dragoste pentru cei din zodia Săgetător pentru luna septembrie 2024. Haideți să vedem ce așteaptă pe cei din zodia Săgetător din punct de vedere al dragostei pentru luna septembrie 2024. Ce mesaje au cărțile de tarot pentru cei din zodia Săgetător? Atenție, fiind o etalare generală, nu toată lumea va rezona cu mesajul. Dumneavoastră luați doar ce rezonează. Haideți să vedem ce așteaptă pe cei din zodia Săgetător din punct de vedere al dragostei pentru luna septembrie. Avem carul, posibil să aveți de-a face cu zodia rac sau nu, steaua, cu zodia vărsător aici, posibil să aveți de-a face sau nu, și nouăle de monede. Cineva își dorește independență, stabilitate, siguranță. Treiul de monede. Lucrați împreună cu partenerul, cu partenera, puneți umărul în această relație, sunteți axați, sunteți prinși acolo. Poate un copil, da, pentru unii dintre voi în această perioadă are un rol important, da, poate vă doriți să deveniți părinți, da, și acum este nevoie să vă ocupați mai mult de copii, da, să lucrați în echipă, da, să fiți acolo implicați unii dintre voi, posibil acest lucru, un drum pe care îl faceți către persoana dragă sau persoana dragă să vină către voi, da, dar văd aici și o situație în care v-a spus foarte mult speranța, da, în această relație, în această căsnicie, poate și cei singuri, da, să vă găsiți pe cineva, poate la locul de muncă, cunoașteți pe cineva, unii dintre voi lucrați cu această persoană, da, și vă place, vă încântă această persoană, poate este sigură pe ea, da, este o persoană independentă. Unii dintre voi vreți cumva să vă schimbați cursul, parcă n-ați mai vrea să stați într-o relație, da? Posibil și acest lucru. Sau sunteți mai siguri pe voi, cumva vă acordați mai mult timp vouă, da? Lucrați la iubirea de sine. Dar aici un vis al vostru se îndeplinește, o dorință în această relație sau în viața voastră amoroasă, da? Vă doriți foarte mult să se îndeplinească, ca cineva să se întoarcă, poate, da? În unele cazuri. Ia să vedem despre ce este vorba, ce se întâmplă cu voi. Nouăle de spade, foarte multe temeri, foarte multe gânduri negative. O faceți tot felul de scenarii destul de urâte în privința unei situații, da, din relația voastră. Parcă nu mai aveți așteptări, parcă credeți că această persoană nu vă iubește sau nu vine către voi sau nu mai funcționează așa cum v-ați dori voi, da? Poate aici apar și anumite discuții contradictorii de principii, de valori, da, în unele cazuri. Vă doriți foarte mult să, nu știu, să vă reparați această relație, să faceți să funcționeze. Valetul de cupe. Primiți aici o ofertă, da? Cineva vă declară iubirea sau dumneavoastră vă declarați iubirea față de această persoană. Se vine aici cumva cu o împăcare, cu intenții bune, dar se pare că mai apar anumite situații neplăcute, ca să zic așa, în relația de cuplu, da? În relațiile voastre de iubire. Cinciul de cupe, regretați după cineva sau această persoană este o persoană care este prinsă de trecut și nu poate ieși de acolo sau se gândește foarte mult la trecut, regretați poate că ați făcut ceva în trecut, poate în unele situații a existat un trio aici posibil pentru unii dintre voi, da? Și cumva regretă că s-a ajuns în astfel de situații, poate au fost situații tensionate între voi,
Cineva își dorește cumva să devină burlac, burlăciț în această poveste, în această relație, nu mai, parcă e cineva mai mult independent, își dorește să plece, să renunțe, nu mai vrea să stea blocat aici în trecut, să stea să sufere, să tot aducă aminte de trecut. Sau este cineva care tot timpul stă în trecut aici, în povestea asta. Nu vrea să iasă să renunțe la trecut. Este prins acolo, da. Spânzuratul, posibil să aveți de-a face cu zodia pești. Poate această persoană, da, vă ține pe loc sau relația stă pe loc mai mult. Voi vreți să înaintați, vreți să mergeți mai departe, aveți speranță, vă doriți foarte mult ca lucrurile să decurgă bine în relația asta sau în căsnicie sau cei singuri, da, cumva vreți să nu mai stați pe loc, vreți să acționați, vreți să întâlniți o persoană, da, să vă îndreptați către cineva, da? Dar cumva vă este și teamă să nu fiți refuzați, da? Vă este teamă să unora dintre voi, da, să nu cumva ca partener sau partenera să înțeleagă greșit faptul că vă doriți mai multă atenție din partea lui sau a ei, da? Stagnează, lucrurile la voi stagnează, voi nu prea vreți să stagneze, nu prea vreți, da, vreți atenție, vreți ca și partenerul, partenera să se implice. Regele de spade, posibil să aveți de-a face cu zodiile de aer sau nu, Gemeni, Balanță, Vărsător. Este aici cineva care are propriile sale strategii, este o persoană rece, nu pune suflet această persoană. Voi aveți speranțe că această persoană se va schimba sau își va schimba atitudinea sau cumva poate veți reuși să încălziți inima acestei persoane, dar să știți că nu veți putea, chiar dacă veți încerca veți sta acolo și vă veți implica. Este o persoană foarte rece, nu-și exprimă sentimentele această persoană. Și nu-și arată, da, nu simte. Nu împărtășește acelea sentimente ca și dumneavoastră această persoană. Este foarte rece. Poate să fie vorba și despre un rival, poate este un șef, da, în unele situații, poate are o funcție de conducere această persoană. Se comportă în relație ca și la locul de muncă, este o persoană impunătoare, da, parcă nu vă place acest lucru, da, vreți cumva să nu mai amestece lucrurile de la muncă cu cea de familie sau de relație, da? Nu, această persoană este foarte rece, ia să vedem, poate vă doriți un nou început, bineînțeles, asul de monede, apare un nou început, este ceva palpabil, clar, dar primiți dovadă, dar nu se comunică aici, parcă e așa o răceală în această relație, da? Sau poate este bazată mai mult pe financiar această relație, faptul că sunteți bine acolo în această relație pentru că primiți ajutor financiar sau dumneavoastră ajutați această persoană. Unul din voi doi stă mai bine din acest punct de vedere și poate acest lucru face această persoană să stea lângă voi, faptul că îi ajutați financiar, că sunteți acolo implicați, dar îi interesează mai mult financiar decât sentimentele. Sunteți îndrumați la un nou început, într-adevăr, poate lucrați împreună cu această persoană în unele situații, da? Primiți dovadă că această persoană are intenții către voi, dar nu văd emoții aici, da? Moartea, posibil să aveți de-a face cu zodia Scorpion, unii dintre voi. Închideți un capitol, deci voi cumva ori închideți un capitol de a vă mai lupta atât cu această persoană, de a încerca să o convingeți, de a încerca să o faceți să-și deschidă mai mult sufletul, da? Sau renunțați la această persoană de tot, da? Unii dintre voi se pare că vă doriți să deveniți burlac, burlăciți în unele cazuri sau să vă separați de partener, parteneră. Luați aceste decizii, este o dorință pentru unii, simt așa că chiar vă doriți acest lucru, să renunțați la această persoană. Vreți să ieșiți din această poveste. Da? Nu vă cam place ceea ce se întâmplă, da? Și vedeți că nu primiți nimic în schimb de la această persoană, este prea rece, prea detașată, nu exprimă nimic, nu vă ține pe loc, dar degeaba, deci nu... Chiar dacă poate ați construit împreună unii dintre voi, poate, da, aveți casă, aveți
copii, unii dintre voi, da? Și această persoană nu-și schimbă atitudinea, nu, este foarte rece, da? Și vreți să închideți acest capitol, da? Cineva pleacă aici, da? Optul de cupe, ori dumneavoastră, ori partenerul, partenera, sau soțul, soția, depinde, da, fiecare cum, în ce situație se află. Cineva abandonează, da? Cineva pleacă, nu se mai simte iubit, nu se mai simte respectat de către partener sau nu primește atenția cuvenită, nu primește iubire, da? Se pare că se întoarce spatele aici, da? Deci nu, se renunță la această poveste. Poate chiar și un trio pentru unii dintre voi. Aflați, da? Că partenerul, partenera are pe altcineva. Și atunci deja lucrurile oricum nu mai funcționau, pardon, în această relație și ați luat această hotărâre, sau poate chiar partenerul sau partenera, da? Să renunțe, să plece. Vorbim despre închidere aici, da? Deci sunteți hotărâți, voi știți foarte bine ce aveți de făcut. Se pare că lucrurile erau destul de clare aici în relație, nu mai funcționau, știați și dumneavoastră acest lucru. Este o despărțire un pic și vă cam stresează acest lucru, faptul că, poate aveți foarte mulți ani de când sunteți împreună, ați construit cu această persoană, poate sunt copii la mijloc în unele situații, da? Sper să fii rezonat cu acest mesaj. Vă aștept și la următoarele etalări. Vă îmbrățișez cu mare, mare drag.